Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Forza Horizon 3. Hai să continuăm să vedem ce reușim să facem. În episodul de azi vom continua cu o nouă mașină. Dar înainte să pornim, aș vrea să vă mulțumesc din suflet pentru toate like-urile de la episodul anterior. Când m-am uitat pe episodul ăla, nu mi-a venit să cred când am văzut că sunt peste 15.000 de like-uri. Asta nu se întâmpla la Forza de obicei și asta mă face să cred că vă doriți în continuare episoade și că chiar ați vrea ca această serie să continue pe canal, așa că din nou vă mulțumesc și hai să vă arăt o mașină specială. Mașina asta se numește Regalia și de ce zic eu că e specială? Ei bine, nu e o mașină care a mai existat undeva în realitate. E o mașină care a fost făcută pentru un alt joc, pentru jocul numit Final Fantasy. Și au făcut o colaborare developeri între ei și au băgat-o și în Forza. Acum, mașina din jocul ăla se transforma și zbura, își prindea aripi cumva, habar n-am jucat jocul respectiv, doar ce am văzut niște trailere, dar în Forza nu se întâmplă chestia asta, adică nu își prinde aripi, dar oricum uitați-vă cât de superb arată mașina asta. Adică când vezi această mașină, o vezi pe stradă și zici, clar, mașina asta vrea să mă calce, adică direct vrea să urce pe mine. Ia uite-o, uite cât de fioroasă, impune respect, știi? O să scoatem acum pe traseu să vă arăt cum se conduce. Bineînțeles am tunat-o la maxim, cum v-am obișnuit deja că fac cu mașinile. De obicei, adică dacă ți-o cumperi acum din magazin, e pur și simplu o mașință foarte lentă, dar cu tuning se duce blăniță. O să vă arăt acum. Așa, hai să vă arăt și motorul cum vreau, cum de obicei vă arăt la început. Ia să vedem. Punem stop și se aude? Ia uzi. Frumos. Ia uzi-o. Are un sunet, nu știu, are un sunet aparte. Are un sunet aparte și asta îmi place. Că nu sună ca toate mașinile neapărat. Acum, din cauza că am tunat-o, se duce tare. Hai să vă arăt și interiorul, ceva de genul ăsta arată interiorul. E clar că e o mașină de lux, dar în același timp este o mașină care, dacă ar face ce ar face și în jocul celălalt, să se transforme și să zboare, ar fi nebunie mare. Cum ar fi să zboare mașina asta în joc? Bine, la viteză ai putea să zici că zboară, uitați-vă, 270 de km la oră. Chiar am putea să mergem pe aeroport să facem noi testul nostru clasic. Hai să mergem până acolo. O să întoarcem undeva pe aici, dar cui trebuie să întoarcă regulamentar? Hai să întoarcem aici că nu zice nimeni nimic, nu există poliție în Forza încă. Nu știu dacă s-au gândit să bage sau nu. Am văzut că încă mai au planuri să mai bage și alte DLC-uri. Dar oricum v-am zis, dacă vă place Forza Horizon 3 și mai vreți episoade cu jocul ăsta, nu uitați să apăsați butonul de like, apreciez foarte mult și cu siguranță dacă văd mult suport din partea voastră și multe like-uri, vom face mai multe episoade și mai rapid, știi? Bun. Ne poziționăm și noi aici. Ce pot să vă zic despre mașina asta momentan este faptul că nu poate să întoarcă. Adică dai de volan și foarte, foarte greu întorci. Așa că dacă cumva prinzi o viteză de aia mare și ai o curbă bruscă, s-ar putea să nu poți să o iei. Bă, băieți, dați-vă și voi că trece Regalia. Așa se numește mașința. Și a pornit! Și a intrat unul mine, n-are nimic. Bravo, prietene, ești tare. Bun. O să vedem cât de tare se duce ea cu adevărat. Bine, testul aeroportului de ce îl fac? Pentru că e limitat și puteți să faceți comparații cu celelalte teste pe care le-am făcut pe aeroport. Faceți comparații cu celelalte mașini. Am cu siguranță pe autostradă, poți să-i dai blană maximă. Dar aici prindem, ia să vedem, 287, 280, 291, 293. Se duce, 295 m-a prins radarul, 298. Cred că se ducea un piculeț mai tare dacă ați văzut voi alte viteze sau... Nu știu, poate n-am văzut eu viteza întreagă. Puteți să-mi scrieți în comentarii. Dar acum, hai să o scoatem pe autostradă. Ne asigurăm și noi, ne asigurăm. Și dăm tare. Aia s-a dus pe partea aia, deci de aia n-am avut problemă. Se conduce bine, se conduce foarte bine, n-am ce zice. Cred că în episodul ăsta o să vă arăt... câștigasem o mașină la Wheelspin. Apropo de Wheelspin, am și uitat. Dacă noi mergem aici la progres... Am un wheelspin gata pregătit pentru voi. Hai să vedem dacă câștigăm ceva bun. Și 5.000. Era, a trecut și de Mercedes-ul ăla frumos, a trecut și nu știu ce. Mai am unul. Ok. Uite cât de frumoasă e mașina aia, dar din păcate nu cred că o să o câștig eu vreodată. 40.000 se dublează, se face 80.000. Bă, eu sunt mulțumit. Bă, de ce îmi dă 3 wheelspin-uri, ai nebunit? Cred că am făcut ceva de la Forzaton. De-mi dă 3 wheelspin. No, era mașinuța aia 50.000. Încă un wheelspin. What?
4 wheel spin-uri. Hai că asta e super. De ce nu-mi dă și mie o mașină? Bine, măcar nu-mi dă bani o grămadă, dar... Frate, aș fi vrut și eu o mașină. Și la skills shop aici ce avem? Mi-am prezentat să ne băgăm în ceva. Asta costă câte 2000. Your driver totally... îmi dă mai mulți bani cu 50% când driver-ul meu duce și face curse în alte jocuri. Asta e tare. Păcat, totuși, păcat că aș fi vrut să primești și eu o mașinuță de aia gratis, dar n-a fost să fie, n-a. Așa, opa, așa. Îmi place când vă văd pe voi că ați intrat în clubul meu ăla 1NF1 și putem să facem curse împreună cu drivatarele, adică gen voi dacă intrați în clubul ăla, voi apăreți la mine în joc și eu apar la voi în joc. Și îmi place. Îmi place să vă văd conducând pe lângă mine, știi? Chiar dacă voi fizic nu sunteți aici, dar apărând în joc, vă apare și numele pe ecran în momentul în care mai fac eu Forza și na, chestii de genul ăsta, adică e un beneficiu în plus. Dar oricum, chiar îmi doream să vă placă din nou Forza, pentru că e un joc pe care eu îl apreciez foarte mult. V-am zis, am jucat Test Drive Unlimited 2 înainte, extrem de mult, era unul din jocurile mele preferate și când am văzut Forza, am sărit instant pe el. Știți bine că am făcut din prima zi. Și... nu știu, am rămas cu el așa, știi, am rămas legați, într-un fel. Mamă, am făcut speed trap-ul de 3 stele. 310 km la oră, ce faci, prietene? Ia uite-l, mă. Dragonașul îl cheamă. Nu înțeleg ce face în mijlocul intersecției. Am intrat în el, că n-aveam ce să fac. Frate, cine te-a învățat pe tine să întorci acolo? Pe bune acum. Ar merge să facem și o cursă cu asta, a? Ce ziceți voi? Ne băgăm la o cursă? Hai să facem cursă. Am aici un exhibition exact în față. Hai să vedem dacă ne lasă să-l facem. Că asta e faza. Mașina asta nu știu exact dacă o să mă lasă să fac asta. După care ne întoarcem în garaj. Vă arăt cum se deschid ușile și cum se dă jos partea de sus. Pentru că e destul de spectaculoasă treaba. Și după aia eventual o să iau o altă mașină să văd care. Să văd dacă îmi dau seama care era mașina aia pe care am câștigat-o data trecută. Hopa. Și dacă e episodul ăsta, o să fie episodul de lux. Mașini așa de lux. Mamă, totuși, n-ai ce să-i comentez, adică arată bine, rău de tot. Ok, și aici să vedem exhibition complete. Bă, că ne lasă, văd. Vedeți, ea face parte, uite, Rolls Royce Dawn. Dar mai era un Rolls Royce pe care l-am câștigat eu. Dar face parte din categoria asta de mașini de lux. Dar de asemenea, poate combinate. Sport și altele. Bun, hai să băgăm aici tot ce trebuie. Și... a, uite, și un Porsche. Un Porsche, doamne, un Ferrari. Este și un Ferrari acolo. Ăla face parte totuși din categoria asta, dar ar trebui să fie, nu? Că dar nu l-ar pune în cursă cu noi, dacă n-ar fi. Acum, nu vă promit că o să aleg, că o să ajung pe locul 1, având în vedere că mașina asta nu e o mașină neapărat de curse, e o mașină mai mult de... să mergi pe stradă cu ea și să se uite lumea la tine. Dar... ia uite... uite, vezi, asta e problema numărul 1 la mașina asta, faptul că nu poate să întoarcă. Deci asta te dezavantajează grav în curse. Drifturi cu ea? Nici gând. Bine, probabil că dacă îi scoți traction control-ul și toate chestiile alea, toate assisturile, probabil că poți face drift, asta poți face cu orice mașină, dar... la modul stock, cum vine jocul, e destul de greu. Ce mașină e asta din față? Uleu! În asta mart în ceva? Oricum, interiorul este absolut superb. Adică dacă ți-ai o mașină pentru felul în care arată, asta e una pe care ți-o recomand. Ah, apropo, am uitat să vă zic cea mai bună parte de la mașina asta. Este complet gratuită pentru oricine are Forza. Adică dacă tu intri acum, te duci la Message Center, o să vă arăt imediat unde, după ce terminăm cursa. Te duci la Message Center, mașina asta te așteaptă acolo. Gratis, nu plătești nimic pentru ea. N-ai cum să te plângi de o chestie care e gratis, știi? Adică, na... eu acum vă fac un fel de review al mașinii, dar nu avem cum să ne plângem de ea. Adică chiar dacă era o mașină care mergea cu 10 la oră, frate, e gratis, adică na. N-ai ce zice. Uite că mi-a ieșit un mic driftuleț aici, un bebe drift. Mi-a ieșit un bebe drift. Uite așa, pe aici și mai avem, ăsta e al doilea lap. Oh, nu te du. Pierd controlul extrem de rapid cu ea. Extrem de rapid, dar îmi place. Adică...
ai conduce o chestie de genul ăsta pe stradă, nu? Aproape că îmi dă impresia a fi un, o combinație de Rolls Royce, poate cu un, nu știu, tot felul de mașini de genul ăsta de, de mulți bani, știi? Limuzine, limuzine în general. Și o mașină de genul ăsta nu e făcută să faci drifturi cu ea și nici măcar să se ducă cu atâta viteză cu cât am tunat-o eu. Dar am făcut-o special pentru curse. Și atunci se justifică. Acum, în Forza, ce e mișto e faptul că orice mașină poate să devină o mașină de curse. Adică dacă tu vrei să-ți iei o dubă, să pui un V8 pe duba respectivă și să-i dai blană, să dai cu 300-400 la oră cu duba, e bine, poți. Pentru că poți să schimbi motoare, poți să schimbi orice componente. Practic poți să iei caroseria de la o mașină și să o schimbi cu alta. Dar asta nu înseamnă că mașina aia stock ce era înainte ar putea să facă asta vreodată. Bine, dacă și în viața reală e să o schimbi, da, poate cu siguranță va reuși, dar în rest nu. Bă, mai am foarte puțin până la levelul următor, ce-i drept. Mai avem foarte puțin să facem următorul ăsta, cum îi zice, expansion. Și nu mai știu exact la care din astea era expansionul, ia să vedem. Deci avem așa, la ăsta, la ăsta. Level 4 festival. Pentru că în rest, ia să, uite, ăsta de aici este level 5 expansion. Ăsta de aici este level 5 expansion, deci ăsta sunt la maxim. Și ăsta e level 5. Deci ăla e singurul. Practic noi dacă ne ducem aici, dăm în loc și la oraș cu totul, cu toate cursele. Și astea ar fi toate de aici, toate expansionurile de aici. Făcute la maxim. În momentul în care deschizi un expansion de ăsta, îți primești, dacă nu mă înșel, curse noi. Ceea ce e bine. Bun, hai să mergem în garaj. Să vă arăt cum se deschide mașina. Pentru că trebuie să vedeți, este o absolută, absolută bijuterie de mașină. După care vom continua cu alta. Bun, intrăm așa repede, repejor în garaj. Bine, de continuat cu alta, doar am să vă arăt pentru că cred că erați curioși unii dintre voi cum arăta mașina respectivă pe care am câștigat-o, Forza Vista, da? Ia fiți atenți. Deci în primul rând se deschid astea, după care uitați-vă cum se deschid ușile. Hop, s-a lăsat în jos geamul. Mamă, frate, se deschide singură ușa. Hop, s-a lăsat în... Ia uite, hop. Ții minte că și în viața reală există o mașină de genul ăsta care se deschide așa. Eu nu știu exact cum se cheamă. Dacă știți voi puteți să lăsați în comentarii, da. Uite-o, frate, cum se deschide, ai nebunit. Doamne, ia uite-te. Mamă, cât de frumoasă e. Zici că e Transformer, adică în momentul de față nu prea o mai recunoști. Ia uite ce frumos s-a deschis toată. Și în fața am impresia că e portbagajul? Da, în față e portbagaj. Poți să pui chestii dacă vrei. Dar cât de bine e realizată. Acum asta din de jos se zice dacă vreau să fac un modify, dar nu vreau să fac pentru că e un setup de pe comunitate și nu vreau să-l modific. Dar fiecare detaliu, frate, fiecare amănunt este realizat la perfecție pe această mașină. Iar bara din față e ceva ce nu am mai văzut la nicio mașină până acum, ceea ce mă surprinde total. Ați văzut când s-a transformat la loc? Genial. Bun, hai să mergem la My Cars. Și să vedem noi un... nu știu exact cum se numea, frate. Uite și un Cadillac. Frumușică. Nu cred că am scos-o vreodată pe aia. Dați un Ford, Holden, Lotus. Și la Lotus am ceva interesant să vă arăt. Dar nu acum. Mitsubishi, Pontiac, Porsche, Reliant, Rolls Royce. Uite aici avem treaba. Și cred că ăsta e pentru că... altul n-am. Deci altul chiar nu am. Get in the car, hai să vedem cum e. E decapotabil și îmi zice new. Deci cred că ăsta e cel pe care l-am câștigat. Nu o să lăsăm așa, nu vă faceți griji. O să vreau să-l tunez puțin. Și pe aia scoatem puțin pe șosea să vedem cam cât se duce. Bă, asta știu la Rolls Royce, că se bagă emblema înăuntru. Mi-a plăcut mereu chestia asta. Știți de ce se bagă? Ci că să nu fure. Pentru că în momentul în care o parchezi, ci că asta se fură emblemele alea. Și se bagă înăuntru. Și bam, ți-ai protejat emblema, adică nu ți-o poate fura nimeni. Super tare. Așa, mergem la upgrades în primul rând. Vreau un load upgrade. Și hai să vedem noi un tuning făcut de cineva din comunitate. Uite, cu 5 stele popularitate. Că un tuning bun. Unul bun. 53%.
totuși, de ce aș vrea să-mi schimb, să-mi... Probabil că vreau un pic mai multă tracțiune pe față, da? Hai să-i dăm download and install, probabil să-mi coste vreo 100.000, dar am făcut bănuți din wheel spin-urile alea, așa că nu mi-e problemă să dau aici. 88.000. Mă așteptam să fie în jur de banii ăștia. Și acum vom aplica un design pe ea. Vreau să... Adică nu-mi place culoarea asta deloc, pare o culoare foarte ștearsă și nu-mi place. Să mergem la Designs and Paints. Find New Designs. Aș putea să colorez doar? Hai să vedem dacă găsim prin primele designuri ceva din comunitate. Uite, ceva de genul ăsta, știi, adică de haur, ca să zic așa. Sau asta albă cu negru cu aur. Uite, asta e mai cu... Asta parcă are mai mult gust. Și albastră e frumoasă. Cred că o să iau pe asta. Negru cu galben. Hai să vedem cum arată. E cu mai mult gust, parcă. Bine, trebuie să fie ceva tot elegant, mă gândesc. Dar parcă albastru ăla mergea mai bine. Hai să vedem cum arată și după aia vedem. Deci la Forza Vista. Bă, n-ai ce zici, adică e făcută... E făcută să fie. Așa, garaj. Unde era, mă? Designs and Paints. Uite aici. Paint car, nu paint, find new designs. Și era undeva un albăstrui. Hai să văd cum arată și albastrul ăla. Arată bine și ăla. Uite, asta, îmi place mai mult albul cu auriu decât negru. Da, îi dă mai multă clasă, parcă. Bine, acum fiecare are gustul lui, știi? Cu siguranță, poate voi v-ați fi făcut mașina altfel. Fiecare la rândul lui își face mașina cum vrea. Eu mereu îmi fac mașinile și le mai și schimb după aia, adică nu rămân mașinile la fel. Dacă eu am chef mâine să-mi schimb designul la o mașină, pur și simplu îmi schimb, pentru că nu mă costă nimic. Designs and Paints e complet gratuit. La tuning, când vine vorba de tunajul ăla grav, ăla te costă bani mulți. Bă, arată super tare! Deci arată super tare! Uite-te cum e interiorul de lemn, așa. Infinit, acolo frumos. O să-i dăm o blăniță de urs spre autostradă și după aia să vedem cât se duce. Bine, v-am zis, astea sunt mașini de lux. Nu sunt mașini care să fie făcute pentru viteză. Dar văd că se descurcă un pic mai bine decât Regalia, sincer să fiu, la control. Bine, asta în comparație cu Regalia este o mașină adevărată. Bă, dar roțile alea, what the fuck, cât de mari sunt jantele. Zici că patini cu jantele, zici că nici n-are cauciuc. Prietene, dă-te de pe stradă. Oalei, cum arată, frate? Cum arată mașinuța asta? 200, băi, mai rapidă decât Regalia. Cât se duce? 300 la oră. Poate mai rapid. Da, e. Se duce în 314, 318 deja. Aproape n-am reușit să evit. 322, băi, ești nebun? Nu mă așteptam la o asemenea performanță, sincer să fiu. Adică nu e o mașină care să... E o mașină de lux. Nu e ceva ce să te aștepți la o viteză de 325 la oră. 326 chiar m-a prins radarul. Dar oricum, ăsta a fost episodul nostru de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai vreți și alte episoade cu Forza Horizon 3, nu uitați să apăsați butonul de like, apreciez foarte mult. Și chiar aș vrea să vă suport din partea voastră. Adică dacă eu voi vedea multe like-uri cum am văzut la episodul ăsta, cu siguranță următorul va veni și mai repede. Oricum, ne auzim data viitoare. Pa, pa!